Pregătim scena și dăm microfonul lui Fabian. Destinarea unui bivol mare, negru, fioros, se plimba o coțofană, când în sus și când în jos. Încățeli trecând pe acolo, s-a oprit mirat în loc. Ah, ce mare dobitoc! Nu-l credeam așa de prost. Să ia în spate pe oricine, ia stai frate că e rost să mă plimbe și pe mine. Cugetând așa, se trage în dărăt să facă voi. Se pitește la pământ și deodată, zdup, îi sare bivolul în spinat. Ce s-a întâmplat pe urmă nu e greu de închipuit. A apucat cam fără veste, bivolul a tresărit, dar a fost destul o clipă să se scuture și apoi să răstoarne, să-l ia în coarne și cât colo să-l arunce ca pe o zdreanță în trifoi. Ce-ai gândit oare, Jandă? Ai crezut că sunt mort? Coțofana treacă meargă, pe spinare o suport, că mă apără de muște, de țânțac și de tot și de alte spurcăciuni. Pe când tu, potaie proastă, cam ce slujbă poți să-mi faci? Nu mi-ar fi rușine mie de vițe și de mălaci? Bivol mare și puternic, gospodar cu greutate, să te portă degeaba în spate. Bravo! Bravo, Fabian! Mulțumim frumos pentru momentul acesta, momentul actorii.